Nu, ea nu era bătrână, desigur. Deși lucra la cea mai pură poziție de pensionar. Ca portar la o școală de arte. Viața a adus-o aici și a împins-o spre această muncă. Iată, aceasta este munca ta. Alina provenea dintr-o familie numeroasă. Deloc marginală. Mama și tata erau oameni buni și harnici. Alina avea 3 frați și 4 surori. Părinții au vândut apartamentul și au cumpărat o căsuță veche în suburbie, cu o grădină mare. Tatăl a început imediat construcția. El dorea ca lângă vechiul să se ridice o nouă casă cu 2 etaje, unde fiecare copil să aibă propria cameră, și neapărat o sală de sport la parter. Tatăl era schior, cunoscut în zonă, și a pus pe toți copiii pe schiuri, ei participând la competiții. Tatăl a murit când în noua casă deja se lipseau tapetul. Se pare că avea o inimă bolnavă. Poate că nu știa despre asta, sau poate știa, dar nu spunea nimănui. Nu îi plăcea să își supere familia. 2 dintre frații mai mari erau deja la școală în centrul regional. Veneau acasă în weekend. Mama nu avea timp să plângă. Acum responsabilitatea pentru familie cădea pe umerii ei. Mama era de statură mică, iar mâinile ei erau, de asemenea, mici, dar niciodată nu stăteau degeaba. Trebuia să gătească, să facă curățenie în casă, să îngrijească grădina, să-și învețe frații mai mici, să-i trimită la competiții, turnee și ștafete. Mai târziu, când Alina își amintea de acele vremuri, se gândea că în copilărie nu a avut momente de leneveală, la fel ca frații și surorile ei. Grijile și responsabilitățile îi umpleau ziua, iar seara rămânea o singură dorință, să ajungă în pat. Apoi mama a dat-o pe Alina mătușii Natalia. Mătușa, sora mai mare a mamei, nu avea copii. Și după ce cea mai mică a rămas văduvă, a cerut-o. Dă-mi una dintre fetele tale și o voi crește. Ție ți este deja greu. Mama s-a gândit și a decis. A ales-o pe Alina, cea mai tăcută și ascultătoare. Desigur, nu s-au făcut acte. Alina a rămas fiica mamei. Doar că acum locuia la mătușa Natalia. Frații și surorile o compătimeau pe Alina la început. Din viața anterioară, Alina a fost smulsă ca o plantă în timpul pliviturii. Toți cei pe care îi consideră apropiați au rămas la locul lor, dormind în paturile lor, iar ea trebuia să-și adune lucrurile și să plece. În primele zile, Alina aproape că plângea. Se fura acasă de fiecare dată când avea ocazia, dar se simțea totuși ca o bucată tăiată. Și abia mai târziu a apreciat schimbarea din viața ei. Mătușa Natalia avea un apartament mare într-una dintre clădirile vechi care înconjurau Piața Victoriei, cu 3 camere, la etajul superior. Dacă ieșeai pe balcon, aveai în față piața, Bradul Albastru, parcul omonim cu Iazul și palatul cu coloane, școala de arte. Alina a avut pentru prima dată o copilărie. Mătușa o trata exact ca pe un copil. I-a dat camera ei și a încercat să o facă fericită. I-a cumpărat păpuși frumoase și scumpe, rochii elegante. Se străduia ca hainele mătușii să nu fie doar potrivite ca mărime, ci să-și înfrumusețeze fata. De asemenea, mătușa a avut ideea de a o da pe Alina la școala de arte. La ce secție vrei să mergi? A întrebat ea. Poate vrei să cânți la pian sau la vioară, să desenezi, sau poate să dansezi. A spus Alina. Ea deja se uitase de mai multe ori pe fereastră la etajul întâi, unde era clasa de coregrafie. O tânără profesoară, cu părul închis la culoare și tun scurt, lucra cu băieții și fetele care stăteau la bară. Alina se uita, ridicându-se pe vârfuri, parțial ascunsă într-un cort din ramurile Bradului Albastru. Auzea muzica, voia să fie acolo, împreună cu fetele în costume de gimnastică roz și fuste albe. Alina s-a speriat de examenele de admitere. Credea că la școală te poți înscrie ca la orice cerc. Dar s-a dovedit că, dacă nu treci probele, nu te lasă să intri. Văzând cum se îngrijorează fata, mătușa a încercat să o consoleze. Ei, dacă nu, există un centru de recreere în apropiere, unde se dansează și acolo. Iar la Palatul Culturii, un studio de coregrafie. Așa că te vom așeza cu siguranță. Dar Alina avea impresia că, dacă această profesoară cu părul închis la culoare îi va spune că nu este bună, atunci aceasta va fi o sentință fără drept de apel. Nu mai era nevoie să se agite. Examenele s-au dovedit a nu fi atât de înfricoșătoare. Alina era de statură mică, slabă, elegantă, toată ca mama. Poate că nu se descurca foarte bine cu sarcinile, dar în acel an nu au venit atât de mulți copii să se înscrie. Și au luat aproape pe toți, având în vedere inevitabilul abandon în timpul studiului. Aflând unde învață acum fiica, mama a suspinat doar. Lecțiile de balet necesitau, de asemenea, cheltuieri mari. Puanții,
pantofii cu tocuri grele pentru dansurile populare, costumele. De obicei, părinții contribuiau la materiale. Nu dădeau să coase croitoresele. Nu, totuși, era bine că Natalia a luat fata la ea. Această cheltuială nu ar fi putut-o suporta mama. La școala de arte, Alina a studiat timp de 8 ani. Mulți copii au abandonat rapid studiile. A combina școala generală cu lecțiile suplimentare s-a dovedit a fi prea greu. Trebuia să își facă și temele. Nu mai rămânea timp liber. Și când să mai trăiască? Așa se întâmpla. Nu a venit copilul la o lecție, la alta. A rămas în urmă față de ceilalți. Nu i s-a dat un rol în spectacol. A rămas să sprijine peretele la repetiții. După aceea, nu mai avea deloc chef să continue să danseze. Pentru Alina, însă, totul era invers. Școala obișnuită îi dădea bătăi de cap, în special științele exacte. Se simțea infinit nepricepută în acest domeniu. Dansul, însă, Alina pur și simplu îl trăia, și după câțiva ani a devenit eleva preferată a Annei Aidinovna. A absolvit ambele etape, atât baza, cât și aprofundata. La absolvire, la școală au pus în scenă 2 basme. Soldățelul de Tinichea, unde erau implicați în principal băieții care terminau secția de teatru, dar Alina a jucat iubita soldatului, o balerină care a ars împreună cu el în foc. Al doilea basm a fost Spărgătorul de nuci. Desigur, nu era vorba de un balet complet. Dansurile erau mult mai simple, dar Alina a primit rolul Mariei. Aici, în aceste luni, Alina ar fi trebuit să privească în viitor, să se gândească cum să-și construiască viața mai departe. Dar s-au întâmplat 2 lucruri, complet independente de ea. Anna Aidinovna a demisionat și s-a întors în patria ei, în Caucaz. Ea, desigur, i-ar fi sugerat Alinei ce să facă mai departe. Iar al doilea nenorocire a fost că mătușa Natalia s-a îmbolnăvit. După aceea, a mai trăit un an. Și dacă la începutul tratamentului toată lumea spera că mătușa va înfrunta boala, după câteva luni a devenit clar. Nu se putea face nimic. Aproape că era în puterea celor apropiați doar să îi alină suferința. Și Alina, care la vremea ei a trăit intens plecarea tatălui, a renunțat de bunăvoie la tot și a devenit cea mai fidelă îngrijitoare pentru mătușa Natalia. Atunci a fost acceptată la școala de arte, să stea la poartă, să dea cheile de la birouri, iar uneori să o înlocuiască pe femeia de serviciu. Dar casa de vis-a-vis putea să alerge în orice moment, să o hrănească pe bolnavă, să îi dea medicamente. Ultimele săptămâni, Alina a petrecut de fapt lângă mătușa, iar după aceea a plâns după ea ca după o mamă. Mătușa și-a lăsat apartamentul nepoatei, iar acest lucru a provocat unele nemulțumiri în familie. Cei mari spuneau că nu este corect, că pe locul Alinei ar fi putut fi oricare dintre ei. Ar fi fost corect să vândă apartamentul și să împartă banii între toți. Dar mama a spus că nu, Natalia a iubit-o pe Alina și s-a atașat de ea. Așa că, așa cum a vrut Natalia, așa va fi. Aici se află dreptatea. Și să nu mai aud de discuții despre moștenire. Curând după plecarea mătușii, Alina s-a căsătorit. Aleasa ei era un fotograf cunoscut în oraș. De fapt, el însuși spunea că nu este un fotograf, ci un artist fotografic. Așa era. Fotografiind nunți, sărbări de absolvire, matinee în grădinițe, făcând fotografii pentru prima pagină a ziarului local, Nikita câștiga pur și simplu bani. Dar în timpul liber lua aparatul foto și mergea să surprindă frumusețea pe care alții o observau atât de rar. Iarba acoperită de brmă, strălucind la soare cu focuri de diamant. Norii reflectați în bălți, întinse larg, ca mările. Chiar și din simplele, auto-împletite covorașe, spălate și întinse pe sârmă, Nikita putea face o capodoperă, o fotografie pe care ai vrea să o agăți pe perete. Când Alina l-a văzut prima dată, Nikita stătea, ridicând aparatul foto lângă acel brad albastru, sub care ea însă și s-a ascuns cândva. Ningeau fulgi mari, iar băiatul fotografia. Alina s-a oprit involuntar și a zâmbit. Nu își amintea cine dintre ei a început să vorbească primul. Totul s-a întâmplat de la sine. Nikita găsea foarte ușor un limbaj comun cu oamenii. Fie că era vorba despre bătrâni sau despre copii. Când s-au căsătorit, Nikita s-a mutat la ea. Alina a aflat că, înainte de asta, el era, de fapt, semi-homeles, închiriind o cameră într-o clădire veche, pe care o transformase într-un studio, într-un atelier. Chiar și mutându-se la Alina, Nikita a păstrat această cameră pentru el. Timon aduna lucruri vechi, din începutul secolului trecut, o întreagă colecție. La acest studio veneau clienți. Veniturile din tânăra lor familie erau variate. Adesea, Nikita avea bani, și atunci trăiau așa cum Alina nu își putea permite înainte. Puteau,
fără motiv, să-și organizeze o sărbătoare la un restaurant, să meargă la teatru, în centrul regional sau să închirieze o cameră la o bază turistică. Alina se bucura de ocazia de a cumpăra diverse obiecte decorative, de a înfrumuseța casa. Dar erau și perioade când comenzile nu veneau, iar atunci Alina devenea principalul susținător al familiei cu salariul ei mic, dar constant. În restul timpului, Nikita o ruga să renunțe. Nu poți să permiți să speli podelele după copii. Dacă vrei să lucrezi, bine, dar hai să găsim ceva mai ușor pentru tine. Alina dădea din cap, era de acord în cuvinte, dar nu pleca. Ea însă și nu înțelegea de ce era atât de atrasă de atmosfera școlii. Au fost cazuri când a înlocuit paznicul de noapte, un bătrân care se îmbolnăvea des. Și atunci rămânea singură noaptea, în acest palat cu sălile sale ecou, scara principală, coloanele, capitelurile, sculpturile. E amuzant, dar erau momente când se simțea ca o eroină dintr-o poveste. Anul nou se apropia. Ziua și seara, în școală era agitație. Toți se pregăteau pentru concertul de raport, care urma să aibă loc cu câteva zile înainte de sărbătoare. Fiecare secție trebuia să-și arate succesele. Muzicieni, dansatori, cântăreți. La artiști a avut loc o expoziție. Alina visa la zilele de sărbătoare, când ea și Nikita vor merge la teatrul de operă și balet. Ar fi bine să fie spărgătorul de nuci. Dar acest spectacol în zilele de an nou era extrem de căutat. Poate că ar reuși să cumpere bilete pentru Lacul Lebedelor sau pentru o operetă. În acea noapte, Alina trebuia să rămână și ea de pază. I-a arătat lui Nikita ce a lăsat pentru cină, a luat cu ea încărcătorul pentru telefonul mobil, un ceainic electric, căni și zahăr, toate acestea erau la școală. Noaptea va trece repede. Alina nu se aștepta doar la un lucru, că pe la ora 11 o va durea capul. Farmacia de vis-a-vis era deja închisă, dar casa era chiar acolo, în dulapul de la ușă erau pastile. Alina a decis să fugă după ele, nu va dura nici 10 minute. A îmbrăcat o haină, a închis ușile școlii și s-a grăbit spre casa ei. Ușa de la intrare era încuiată. Poate că Nikita dormea deja. Alina a deschis ușa cu cheia ei. Și imediat a auzit vocea soțului. În dormitor, o lampă de noapte era aprinsă, iar lumina se revărsa pe sub ușă. Lumina era slabă, Alina nu a observat-o din stradă. Dar Nikita vorbea cu cineva. La început, Alina a crezut că soțul are oaspeți și abia apoi a realizat că este o conversație telefonică. Dar intonațiile. Alina nu mai auzise niciodată ca soțul să vorbească așa cu cineva. Desigur, voi cumpăra. Despre ce este vorba? Alina stătea în coridor, dar înțelegea chiar și de acolo că soțul zâmbește. Despre soție. Acum mă gândesc. Aici îi voi dărui soției mele o mătură. Nu, ea nu este vrăjitoare. Nu intenționez să cumpăr o mătură. Alina este femeie de serviciu. O mătură și cea mai proastă. Nu se va supăra. Să spună mulțumesc că încă o suport. Ar fi plecat de mult, dacă nu ar fi fost apartamentul ei. Alina s-a sprijinit de perete și a închis ochii. În acel moment, i s-a părut că inima i s-a oprit, iar a respira nu mai era deloc necesar. Apoi a trecut încet în bucătărie, a luat pastilele din dulap, iar câteva momente mai târziu a închis ușa de la intrare fără zgomot. Zăpada cădea în fulgi mari, atât de deasă încât semăna cu un cortină. Școala era, iată, la 2 pași. Dar întreaga lume a devenit diferită. Așadar, știa secretul lui Nikita, iar el încă nu bănuia nimic. Și Alina mai știa că nu are pe nimeni care să o apere. Mama nu vrea să-i pună și această povară, are suficiente grisi. În plus, în ceea ce privește gelozia și trădarea, mama a rămas un copil. Tatăl nu a înșelat-o niciodată. Pentru el exista doar ea, o singură femeie pe lume. Frații și surorile, Alina a început să se distanțeze de ei încă de când mătușa Natalia a luat-o la ea. După ce Alina a intrat în drepturile de moștenire, acest lucru a devenit și mai evident. Nimeni nu mai vorbea despre apartament. Frații și surorile au ascultat voința mamei, dar acum vorbeau cu Alina cu un oarecare fior. Iată, și acum nu te poți aștepta la compasiune din partea lor. De ce să o compătimească? Ea este deja fericită după măsurile lor, a primit fără motiv o astfel de casă. Rudele discutau între ele că trebuie să o facă pe Alina să semneze un document că nu pretinde la casa părinților. Alina simțea clar că a făcut o greșeală. După plecarea mătușii Natalia, nu a obținut educația. Nici măcar nu a încercat, s-a relaxat. A rămas doar în școala ei. O muncă simplă, nu? Principalul susținător, soțul.
Și acum este o bătrână, pe care o poți dărui doar cu o mătură. Minunat! Putea să facă un scandal, dar Alina știa că nu este capabilă de asta. Deși provenea dintr-o familie numeroasă și a trebuit să se certe și să-și apere drepturile în viață, cum altfel, dar întotdeauna o ceartă mare îi costa mult. Îi tremurau mâinile, iar apoi nu putea să-și revină. Aici era o situație care excludea orice ambiguitate. Se poate spune că soțul a semnat o declarație de vinovăție, indicând 3 puncte. Primul. Are o prietenă de care îi pasă. Al doilea. O suportă cu greu pe Alina. Ce sentimente pot exista pentru o femeie care merită doar o mătură? Al treilea. Trăiește cu ea, se pare, doar pentru apartament. Ca în vechea miniatură a lui Raikin. Metri, metri, metri. Fără acești metri dorite, Alina nu este necesară lui Nikita în niciun fel. Ce i-a explicat prietenei în detalii? Așa că nu are rost să facă o scenă. Și de la orice banalități de tipul Draga, ai înțeles totul greșit. Acum îți explic, cu atât mai puțin. Întrebarea care s-a pus de la sine pentru Alina. Ce să facă acum? Mătușa Natalia i-a spus de mai multe ori: oprește-te, încetinește, taie cu sabia, altfel mai târziu vei regreta. Și Alina a eitat, dar nu putea rămâne pe loc. Se plimba prin școala goală noaptea, uneori urca pe scările principale către sala de festivități, alteori măsura coridoarele, alteori se abătea pe scările laterale către sala de dans, sau arunca o privire în garderoba secției de teatru și stătea, respirând greu, printre mantouri, fracuri, rochii și pălării. În cele din urmă, picioarele au dus-o într-o recreație spațioasă la etajul 3. Acum era inundată de o lumină albastră fantomatică a felinarului. Alina și-a dat jos pantofii, a desfăcut bluză, a rămas în rochia subțire de tricot, care nu îi îngreuna mișcările. S-a ridicat pe vârfuri și-a ridicat mâinile deasupra capului. Încă din vremea când învăța la școală, dansul o făcea să se concentreze, să uite de tot ce era altceva, în afară de muzică și imagine. Dar acum nu era muzică. Trebuia să se concentreze foarte, foarte mult pentru a o auzi cu un anumit auz interior. Dacă cineva s-ar fi uitat în acel moment la Alina din exterior, i s-ar fi părut că muzica a început cu adevărat și a ridicat dansatoarea. Ușor, atinând abia parchetul, Alina zbura. Era valsul florilor din Spărgătorul de nuci, pe care îl știa pe de rost, atât melodia, cât și dansul. Atunci, în ajunul absolvirii, a devenit clar, nu există tânăr care să danseze cu ea. La absolvire, în clasa lor au rămas doar 2 băieți. Și niciunul dintre ei nu ar fi putut să îndeplinească acest rol. Anna Aidinovna a aranjat, mai avea legături, și la ei a venit un absolvent al unei adevărate școli de coregrafie. Andrei. Începând să repete cu el, Alina a înțeles imediat că acest tânăr va merge departe. În ceea ce privește măiestria, Alina era departe de el ca de lună. Dar Andrei nu a arătat niciodată superioritatea lui. Se ascundea intenționat, se retrăgea puțin în fundal, era ca o ramă pentru o piatră prețioasă, pentru ea, pentru partenera sa. Era gata să se sacrifice pentru principal, pentru artă. Din asta, Alina a tras concluzia. Talent. Un adevărat talent. Andrei era chipeș, dar nu el era cel pe care Alina îl imagina acum. În fața ei apărea o altă față. Nu artistul care joacă prințul, ci însuși prințul. Părul cenușu, trăsăturile fine ale feței și o anumită paliditate nenaturală. Probabil din cauza acestei lumini albastre a felinarului. Asta semăna cu o halucinație. Imaginea era atât de reală. Acum, chiar și muzica nu era principală pentru Alina. S-a transportat într-o altă lume, a intrat în imaginea Mariei. Și s-a întors înapoi, deja parțial vindecată. În orice caz, acum Alina știa ce să facă. La o oră târzie, nu era bine să suni mama. Mama adormea de vreme, obosea foarte mult și de îndată ce își punea capul pe pernă, cădea în somn. Dar dimineața se trezea mai devreme decât toți și se grăbea la bucătărie. Era aproape 6 dimineața când Alina a sunat la numărul de acasă. Ce s-a întâmplat? Mama s-a speriat auzind vocea ei. Totul este bine, nu te teme, nu te îngrijora. Voiam doar să te rog. Dăm cheia de la casa bunicii. De ce? Cererea a fost atât de neașteptată încât mama a rămas perplexă. Familia avea într-adevăr o veche casă în sat, rămasă de la bunică. Dar nimeni nu mai fusese acolo de mult. În trecut, veneau de câteva ori primăvara și vara să planteze cartofi, să îi îngrijească, să îi culeagă. Dar în ultima vreme, cumva au uitat de asta. Aceste ieșiri erau grele. Iar cartofii din magazin nu voiau să-i cumpere.
Uneori, mama dădea cheia unor pescari cunoscuți. În toate colțurile, pescuitul era într-adevăr excelent. Numai ei dădeau viață casei vechi cu vocile lor. Dar nu reușiseră să vândă căsuța. Cine are nevoie de o astfel de rămășiță? O clădire veche, o grădină abandonată. Ce ai de gând? Alina a mințit, poate pentru prima dată în viața ei. Și cui a mințit? Mamei. O prietenă cere. Vrea să sărbătorească anul nou în natură. Focuri de artificii, carne pe jar. A spus Alina în grabă. Proasta ta prietenă. Acum, probabil, este zăpadă. Fără tractor nu poți curăța. Și în casă, nu ai nimic. Nu sunt nici măcar sigură de electricitate. Ar fi mai bine dacă fata aceasta ar închiriat o căsuță la o bază turistică. Ce? Nu îmi pare rău. Vino după cheie. Dar spune-i să fie atentă. Să nu ardă nimic cu artificiile ei. Acum urma cea mai dificilă parte, să se întoarcă acasă. Să-i privească în ochi lui Nikita, să-i spună ceva, dar în ce fraze să îmbrace ceea ce simțea acum. Să spună așa, că am auzit totul. Nu sunt necesare cuvinte, trebuie să fiu singură, să mă gândesc ce să fac mai departe. Mama, nu îi spune nimic, nu vreau să o îngrijorez. Alina s-a lăsat dusă de frică. Schimbându-se de la serviciu, a stat mult timp la fereastră și s-a uitat la casa ei. Știa că Nikita ar trebui să iasă în curând. Avea o ședință de dimineață. Când Alina l-a văzut pe soțul ei, figura lui cunoscută, a respirat ușor și a început să se îmbrace. Acum putea să se întoarcă. Acasă nu era nimeni. Alina se pregătea ca pentru școală. Ca și cum ar merge într-o expediție. Să nu uite nimic. Să ia cele mai necesare lucruri. Pentru că acolo, la locul acestui necesar, poate că nu se va putea cumpăra. Singurul mic magazin din sat era deschis până la prânz. Și în sărbători putea să se închidă complet. De ce Alina nu a mers la vreo prietenă? Nu a mers la mama, în sfârșit. De ce a vrut o astfel de singurătate completă și absolută? Poate că ea însăși nu ar fi răspuns la această întrebare. Încă din copilărie, nu îi plăcea când o compătimeau. Nimic nu era mai rău decât atunci când te lovești, ca toți să se agite, să sufere pe locul lovit. Mai bine să te ascunzi de toți, să te bagi sub o masă sau să te ascunzi în dulap, să aștepți să treacă durerea, iar apoi să ieși la lumina lui Dumnezeu și să continui să trăiești. Alina a scris o notă, aceleași cuvinte pe care dorea să le spună cu voce tare, și a lăsat o foaie de hârtie pe masa din bucătărie. Superstițios, s-a așezat pe prag, iar la un minut după aceea a închis ușa de la intrare în liniște. În sat erau două curse de autobuz, dimineața și seara. Alina, din fericire, a reușit să prindă autobuzul de dimineață. Ce ar fi făcut, venind aici seara târziu, nici ea nu știa. La casă a trebuit să ajungă aproape în not. Zăpada neatinsă era atât de adâncă încât, în unele locuri, Alina se afunda aproape până la brâu. Bine că ușa magaziei a rămas ușor deschisă și de acolo a reușit să scoată o lopată. În primul rând, a fost săpata intrarea în casă și Alina și-a amintit de mama nu odată. Niciunui prieten, desigur, nu avea ce căuta aici, dacă acești prieteni nu erau nebuni. Dar cel mai rău era că Alina apăsa fără folos pe întrerupător. Nu era lumină. Asta înseamnă că speranțele pentru încălzitorul vânt pe care l-a adus cu ea s-au prăbușit. Pe perete, chiar pe ambele, erau scrise cu creionul numele celor care ar putea fi necesari: electrician, instalator, pomparea fosei, gazist. Pe alocuri, urmele creionului s-au șters puțin. Cine și când a scris asta, numerele nu s-au schimbat. Alina totuși a sunat electricianul și s-a simțit puțin mai bine. Meșterul i-a spus că va veni mâine și dacă factura pentru electricitate este plătită, va vedea ce se poate face. Ei bine, până atunci, rămânea să aprindă soba și să scoată lumânările. Alina știa unde erau. În bucătărie, în sertarul mesei. A avut noroc încă o dată. Se pare că cineva dintre cunoscuții pescarilor, la ultima vizită, a încălzit baia și a pregătit lemne cu un surplus. Ar trebui să fie suficient pentru a rezista până dimineața următoare. După câteva ore, în casă s-a făcut mai cald. Alina stătea lângă sobă, murdară și obosită de nu mai putea. O noapte nedormită, îngrijorări, o călătorie lungă, toate acestea o epuizaseră. Acum trebuia să aducă apă. De unde? Din fântână, desigur. E bine că fântâna era aproape de casă. Dar din nou, trebuia să se tărască prin zăpada adâncă și apoi să tragă o găleată înapoi. Nu-i venea să facă nimic. Nimic.
Poate că se va descurca cu acea sticlă mică de limonadă pe care a cumpărat-o la plecare de la autogară. Alina a închis ușa camerei, ca aerul cald să nu iasă. Probabil că ar trebui să se culce chiar în jachetă. Poate să încerce să se bage în pat cu un pulover, dar păturile, salteaua, perna, totul era umed. Cine a dormit aici ultima dată? Alina s-a mutat la fereastra mică și joasă. Prin geamurile murdare se aduna o nuanță de albastru. Alina își amintea puțin de bunica. Doar câteva scene din copilăria îndepărtată. De ce oare au rămas doar ele două? În toată casa nu era nimeni altcineva. Alina era mică, încă nu mergea la școală. O seară de iarnă similară, și ele stăteau așa la fereastră. Bunica îi povestea despre o căprioară albă. Cel mai probabil, era o poveste sau o legendă locală. Aceasta se află peste tot în jurul mlaștinilor. Unele nu îngheață iarna. Așadar, uneori oamenii văd în zona noastră o căprioară albă. Este atât de frumoasă încât e greu să-ți întorci privirea. Albă ca zăpada și blana strălucește. Doar ochii sunt negri, dar Doamne ferește să o vezi. Și dacă o vezi, bunico, ce se întâmplă? Atunci, cel mai important este să nu o urmezi. Toți localnicii știu asta. Și străinii, se pare, o vor prinde în curând. O vor captura sau o vor împușca. Doar câțiva pași în fața lor. Ei întind deja mâinile, iar ea îi duce în mlaștină. Și de acolo nu mai pot ieși niciodată. Alina nu a văzut niciodată o căprioară albă. Totuși, a crezut în povestea bunicii și după aceea a considerat-o ceva indiscutabil. Așa rămâne cu noi ceea ce vine din copilăria timpurie. Alina număra unul dintre visele sale ca fiind reale, dar nu le povestea nimănui. La 5 ani, a visat că pe palma ei a căzut o stea mică, albastră, strălucitoare, cu raze ascuțite. A vrut atât de mult să se joace cu ea, să se bucure de ea, dar adulții au forțat-o să lase steaua să se întoarcă în cer. Alina a deschis palma, iar steaua a început să plutească încet în sus, ca un bule de aer din adâncurile oceanului. Căprioara albă era din aceeași serie. Alina s-a gândit că nu va putea adormi și se va odihni într-un loc nou, într-o cameră răcoroasă, pe un pat umed și tare. Dar, dintr-o dată, a adormit profund, fără vise. Bunica spunea că a căzut ca o piatră în adânc. Alina s-a trezit târziu, când afară era deja lumină. S-a ascultat pe sine. Corpul nu o durea, capul era limpede, odihnit, dar cel mai surprinzător era ceea ce se întâmplase ieri. Alina nu mai era chinuită. Se dusese prea departe, în jur era o lume complet diferită. Iar ceea ce lăsase în oraș părea acum nereal. Aici era o zi însorită, strălucitoare, neatinsă. Liniște în jur și cele mai simple grisi. Să se spele, să fiarbă apă, să ia micul dejun. Din fericire, electricianul venise dimineața. Un bărbat tânăr și simpatic. În jumătate de oră a reparat iluminatul. Era localnic, crescut aici. Își amintea de bunica Alinei, dar ea nu era aici. Și bine făcuse, căci nu venise aproape niciodată. În timp ce electricianul se ocupa de cabluri, el o distra pe Alina cu povești, povestind despre atracțiile locale și legendele legate de ele. Așa se dovedește. Un colț aparent neobservat, uitat de Dumnezeu, dar cu o istorie și povești ale sale. Alina a aflat că de aici trebuie să mergi aproape o zi întreagă. În trecut, se mergea cu mașina. Există un sat părăsit, iar după el, un munte. În peșterile acelui munte, în vremurile de demult, în secolele 17 sau 18, se ascundeau bandiții și condamnații fugari. Și acum, cineva s-ar putea ascunde acolo. Oamenii de știință spuneau că coridoarele subterane se întind pe 10 kilometri sub pământ. Încearcă să le cauți. Dar bunica mi-a povestit despre căprioara albă, s-a gândit Alina. Există și o legendă de acest fel, sau confund ceva? Câteva secunde a privit spatele înghețat al bărbatului. Există, a spus străinul, dar căprioarei s-a părut că și-a pierdut toată elocvența. Dar s-a adunat cu gândurile și a continuat. Se spune că, cu mult timp în urmă, în ce secol, nu întrebați, nici nu știu, a trăit aici o vrăjitoare sau pur și simplu o plantează, cine știe. Și mai departe, se interpretează diferit. Unii spun că satul nostru a fost atacat, poate de aceiași bandiți, și ea i-a dus în mlaștină. Nimeni nu s-a întors. Numai de atunci au început să vadă căprioara albă și cred că este sufletul ei. O altă versiune. Această fată a fost considerată vrăjitoare, s-au răzbunat pe ea. Acum se răzbună, chiar și după multe generații. Cu alte cuvinte, nu pot să vă spun cu siguranță ce ar trebui să credeți.
Dar vă sfătuiesc un lucru. Dacă vedeți un astfel de animal, nu trebuie să-l urmați. Electricianul a luat din nou șurubelnița. Și în memoria voastră, cineva a văzut căprioara albă? Nu, dar oamenii au dispărut. Cei de la Liza Alert au venit la noi, au căutat. De obicei, îi găseau pe cei dispăruți. De obicei, ciupercarii, mai ales cei din oraș, care s-au pierdut în pădure. Și se mai întâmpla ca un copil sau, dimpotrivă, un bătrân, care, fiind deja în demență, nu poate găsi drumul spre casă. De asemenea, aproape întotdeauna se termină bine. Dar dacă cineva a dispărut în mlaștini, atunci totul. Consideră că nici măcar nu vor găsi un cadavru. Și totuși, se duc acolo în fiecare an, proști. Bine ar fi să meargă după merișoare, dar ei caută senzații tari. Cea mai groaznică a fost când au găsit un băiat cu ajutorul unui dron. Băiatul se scufundase până la piept. Și ce? Nimeni nu a mai avut timp să facă nimic. Dronele sunt jucării. Nu te poți agăța de ele. Nu te vor scoate. Doar stau lângă tine și te privesc cum te îneci. Electricianul s-a dus la întrerupător și a apăsat cu un aer de mare învingător. Lumina s-a aprins, iar Alina a respirat ușurată. Acum putem trăi. Să-mi încarc rapid telefonul, să fierb apă, să pornesc încălzitorul. Bărbatul a luat de la Alina foarte puțini bani. Mă cheamă Serghei. Dacă ai nevoie, sună-mă, voi veni. Probabil că ai venit să te bați în baie. Aici, unii au vândut casa de mult. Ei bine, au trăit în oraș, dar veneau la baie. Nici nu mă amintesc că aici există o baie. Serghei a ridicat sprâncenele cu uimire. Hai să-ți arăt. În mica căsuță de lemn era întuneric. Serghei a scos o lanternă din buzunar. Nu, acum nu-ți recomand să o încălzești. Aici trebuie să ungi cazanul cu lut. Aici trebuie să îndepărtezi rugina. Dar, în general, totul este reparabil. Vrei, te ajut și cu asta mai târziu. Probabil că cineva va veni la tine aici? Trebuie să sărbătoriți anul nou, da, a spus Alina, ca să se oprească, în sfârșit, aceste întrebări. Da, vor veni. Îți mulțumesc foarte mult pentru ajutor. Dar totuși îți voi aduce lut, a spus Serghei, luându-și rămas bun. Singur nu-l vei găsi aici. Numai localnicii știu unde să-l ia. Rămânând singură, Alina s-a îmbrăcat și a plecat la magazin. A vrut foarte mult pâine de țară. Rudele, când mergeau la cartohi, aduceau întotdeauna câteva pâini și chifle. Această pâine se întărea repede. Dar proaspătă era de neimaginat de gustoasă. Mama și mătușa Natalia spuneau că așa ceva mâncau în copilăria lor. În magazin era liniște. O vânzătoare în vârstă vorbea cu o colegă de aceeași vârstă. Aceasta, se pare, venise pentru cumpărături. Dar acum cele două femei discutau cu pasiune. Alina își plimba privirea pe rafturi. Aici se vindea tot ce există pe lume. Vase, îngrășăminte, lopeți pentru zăpadă, găleți, produse alimentare, haine. Așa că întrebați. Poate că nu veți observa imediat ce aveți nevoie. Așa că vă voi ajuta. Vânzându-i pâinea, femeia a întrebat, ați venit la cineva? Și, ca de obicei, s-a mirat când a aflat cine este Alina. Nepoata lui Tonia. Dumnezeule, dar eu te-am cunoscut când erai mică. Ai venit pentru mult timp? Te-ai oprit la cineva? În casa lui Tonia, probabil că acum nu se mai poate locui. Și Alina a grăbit să încheie conversația cu ea. Nu-i plăcea să vorbească despre sine în acel moment. Pâinea era încă caldă. Alina mergea spre casă cu o geantă mai grea. A mai luat câteva produse, ca să nu mai iasă prea curând. A luat și o sticlă de apă de 5 litri. Zăpada era albă, chiar și pe carosabil. Drumul era curățat, dar, desigur, nu era presărat cu nimic. Iar trotuarele nu existau. Așa că trebuia să meargă cu grijă, ca să nu alunece și să cadă. Mătușa Natalia povestea cum, vizitând-o pe bunica, a alunecat și și-a rupt brațul. Alina a încălzit apa cu un fierbător, a preparat ceai tare și a făcut sandvișuri cu brânză. S-a așezat în cea mai mică dintre cele două camere, în dormitor. Chiar dacă aici era semi-întuneric, fereastra dădea spre nord și erau mormane înalte de zăpadă, totuși vântul aducea aer cald. Alina și-a dat jos jacheta și s-a întins pe pat. Nu se aștepta să adoarmă. Poate că oboseala s-a acumulat, sau poate că îngrijorarea i-a luat atât de multă energie. Dar a adormit profund și s-a trezit când în cameră era deja cu adevărat întuneric. Mâine va fi sărbătoare pentru toată lumea, și chiar și aici,
În sat, se va găsi cineva care va lansa cu siguranță artificii. Iar sărbătoarea ei constă în faptul că nu-l va vedea pe Nikita. Nu poate să-l vadă acum. O va începe să tremure. Se simte oare vinovat măcar puțin? Cum va sărbători anul nou? Poate că va merge la unul dintre numeroșii săi prieteni? Ce prostii! Se va duce la prietena lui sau o va invita pe ea în apartamentul Alinei? Oare va suna Nikita în aceste zile? Va veni? Va încerca să repare ceea ce a distrus cu propriile mâini? Alina stătea întinsă și se asculta pe sine. Dintr-un motiv oarecare, durerea ascuțită de odinioară nu mai era. I-a venit pentru prima dată în minte gândul. Poate că nu a iubit pe nimeni cu adevărat? Nu, a iubit. Dansul și muzica. Și a cere un prinț pentru toate acestea ar fi fost prea mult. Sora mai mică a Alinei spunea că așteptările sunt prea mari. Nu poți aștepta prea mult aici, în lume. Altfel, cu ce ar fi diferită pământul de rai? Cineva a acoperit lumina lunii care se revărsa pe fereastră. Alina s-a ridicat. Direct la ea, prin geamul murdar, se uita o căprioară albă. Uneori viața ne arată lucruri în care nu crezi imediat. Alina a simțit mai întâi cum inima i s-a oprit din cauza nerealității celor întâmplate. Apoi și-a zguduit capul, sperând că, atunci când va deschide ochii, viziunea va dispărea. Nimic nu s-a întâmplat. Asta nu se întâmpla. Alina s-a apropiat de fereastră. Căprioara s-a îndepărtat câțiva pași. Acum se mișca pe loc, făcând zgomote ușoare. Din nările ei ieșea abur de la respirația caldă. Mirosind zăpada, aceasta scârția ușor sub copitele ei. Să tragă draperiile. Alina își dădea ordine mentale. Să se retragă în adâncul casei. Să verifice dacă ușa este închisă. Să pornească muzica. Să nu se gândească la nimic. Cel mai important, să nu se gândească la nimic. Făptura a făcut o mișcare care i s-a părut Alinei foarte umană. A dat din cap, indicând undeva pe drumul din față. Parcă a chemat-o să o urmeze. Mai târziu, Alina se va gândi că același lucru l-au simțit. Probabil, toți cei care au mers după căprioară, cedând farmecului ei. O femeie tânără era treptat cuprinsă de o stare hipnotică. Povestea despre jucătorul de flaut. Mai întâi șobolanii, iar apoi și copiii au mers după flautul magic. Povestea despre căprioară. Judecând după poveștile spuse, diferiți oameni în momente diferite s-au lăsat pradă magiei acestor ochi negri. Au mers încotro au apucat, cel mai adesea mlaștină, și cu capul în jos. Și acum căprioarei îi era imposibil să nu se alăture acestui turmă fără minte. Ea nici măcar nu s-a dezbrăcat complet. Purta pantaloni sport și un pulover cald. Căprioarei nu-i mai rămânea decât să îmbrace jacheta cu glugă și să-și bage picioarele în cizme. Nu avea lanternă cu ea. A aprins lanterna de pe telefonul mobil. Când a deschis ușa, un aer rece a intrat în fața ei. Bine că gerul nu era atât de puternic. Din nou s-a auzit scârțâitul zăpezii. Căprioara albă a ieșit din spatele colțului casei. Acum nu mai era loc de îndoială cu privire la realitatea ei. Dacă, desigur, Alina nu a înnebunit. Dacă mă voi atinge de ea, voi muri pur și simplu. Chiar aici, acum, pe loc, se gândea Alina. A întins mâna, iar căprioara s-a apropiat de degetele ei. Cu botul. Dar nu putea să se aștepte la o gustare. Alina a simțit respirația caldă, dar căprioara nu i-a permis să o atingă. S-a îndepărtat câțiva pași și s-a întors, chemând-o evident să o urmeze. Căprioara nu se scufunda în zăpadă, părea că este lipsită de greutate, dar Alina a văzut clar urmele micilor copite în zăpadă. Făptura nu intenționa să meargă spre mlaștină. Căprioara a ieșit pe drumul care ducea spre sat, asigurându-se că femeia o urmează, și a început să alerge. Era o alergare lentă. Căprioara părea că nu voia ca Alina să o piardă din vedere. Drumul s-a adâncit în pădure. Ziua, pe această rută, mașinile trec frecvent, grăbindu-se în ambele direcții. Imediat după pădure va fi un alt sat. Mlaștina este de cealaltă parte, așa că nu există risc. Poate că va merge puțin după animal. Dar Alina era deja într-o stare în care ar fi mers după căprioara albă mlaștină, dacă aceasta ar fi decis să se abată acolo. Mă voi duce doar până la pădure. Nu voi merge mai departe. Pur și simplu sunt curioasă. Voi ajunge până la pădure și mă voi întoarce imediat. Am telefonul cu mine. Dacă e ceva, pot suna imediat după ajutor. Alina nu a observat cum pădurea s-a apropiat de ea, iar silueta căprioarei din față părea să strălucească puțin. În această întuneric, era vizibilă clar.
Alina a observat mașina imediat ce a apărut din spatele colțului. Un jeep gri stătea, parcat pe marginea drumului. Lumina era aprinsă, iar în interior era cineva. Dar părea complet nemișcat. Dacă acest animal mistic ciudat, arătându-se cuiva, prezicea o nenorocire, ce ar trebui să creadă Alina? Că în această mașină se află o persoană capabilă să-i facă rău? Sau poate că ar trebui pur și simplu să o ocolească și să meargă mai departe? Alina se uita cu atenție la drum, dar căprioara dispăruse. Nu o mai vedea. În schimb, a început să ningă. Voi merge încă câțiva pași, doar să văd cine este acolo înăuntru. Albul zăpezii reflecta puțin din lumina care mai rămăsese în aer. Alina acum vedea totul și fără lanternă. Mergea, cu mâna cu telefonul mobil lăsat în jos, dar expresia feței ei era de parcă ținea nu un telefon, ci o armă. La cea mai mică amenințare, va ridica mâna și... În mașină era un bărbat. Stătea nemișcat, cu capul dat pe spate. Poate că dormea? Alina s-a apropiat foarte aproape. A observat paloarea nefirească a feței lui. Chiar ești acest om? A bătut ușor în geam. Bărbatul nu s-a mișcat. A bătut mai tare. Se părea că a făcut o mișcare. Sau poate doar i-au tremurat genele. Alina a încercat să deschidă ușa, pregătindu-se pentru faptul că nu va reuși. Dar ușa s-a deschis. Femeia tânără a întins mâna, a atins obrazul străinului. Era gata să se retragă, să se scuze. Îmi pare rău, dar mi s-a părut că ți s-a întâmplat ceva, că nu te simți bine. Omul a deschis ochii, s-a uitat la ea cu o privire tristă, nevăzătoare și a închis din nou ploapele. Nu dormea. Cu adevărat, i s-a întâmplat ceva. Poate un atac de cord? Trebuie să chem o ambulanță. Nu poate fi atât de beat la volan. Și nu mirosea a nimic. Nu, trebuie să sun. Dar telefonul mobil a arătat că aici nu este semnal. Niciun semn MTS nu a apărut pe ecran. Alina l-a zguduit pe străin de umăr. Un corp moale, fără vlagă. În orice caz, în aceste momente, omul nu putea să-i facă rău. Și Alina a decis. Cu greu l-a mutat pe străin astfel încât să aibă loc să se așeze la volan. Mașina s-ar putea să nu pornească. Și atunci va trebui să fugă acasă. Și de acolo să cheme ajutoare. Dar jeepul a pornit. Motorul a început să răcnească. Cu câțiva ani în urmă, fratele mai mare al Alinei, proprietar al unei mașini vechi, în acest sat a învățat-o să conducă. Dar eu nu am terminat niciun curs, nu am permis, nu am mașină și nu cred că voi avea vreodată. Și nu îți propun să conduci imprudent pe drumuri. A spus fratele, dar în viață pot apărea diverse situații, iar această abilitate îți va fi de folos într-un moment critic. În general, a fost util, da. Drumul până acasă, având în vedere abilitățile Alinei, a durat 10 minute. În sfârșit, jeepul s-a oprit în fața casei bunicii. Femeia tânără a început să se gândească ce să facă mai departe. Și atunci, aruncând o privire în oglindă, a văzut că străinul a deschis ochii. Alina a sărit și s-a retras involuntar. Te simți rău? A fost primul lucru pe care a decis să-l întrebe. Te-am dus la cea mai apropiată localitate. Aici deja este semnal. Acolo nu era. Pot chema un doctor. Nu trebuie să te mai ocupi de mine. Bărbatul vorbea foarte încet, de parcă își împingea fiecare cuvânt din el. Oricum, ce ai? Poți doar să dai din cap. Inim. Se uita la ea cu aceeași privire lipsită de viață. Poate că ești rănit? Din nou mi-a fost foarte frică. A dat din cap ușor. Nu. Hai să facem așa. Te voi duce acasă. Te vei întinde, iar eu voi fugi. Aici nu este doctor, dar este o asistentă. Vorbește cu ea. Și acum ar fi bine dacă mai ajuta puțin. Alina a ieșit din mașină, a ocolit ușa și a deschis-o de cealaltă parte. Hai să încerci acum să te ridici. Nu te teme, sprijină-te de mine, te voi ajuta, dar nu cred că voi putea să te trag. Cu mare dificultate, a reușit mai întâi să se ridice, iar apoi să facă acești câțiva pași până la verandă. Alina a aruncat o mână a străinului pe gâtul ei. A văzut într-o pictură veche cum o asistentă a dus un soldat rănit. Dar acest om, se pare, nu a mințit-o. Nu era rănit. În orice caz, nu era vizibil sânge. Se părea că pur și simplu slăbise teribil. În casă, Alina se sprijinea și ea de pereți. I se părea că acum va cădea sub greutatea corpului străin. Ușurarea pe care a simțit-o aruncându-și povara pe pat a fost indescriptibilă. Dar mai trebuia să-l întoarcă pe străin astfel încât să stea pe spate. Peste puloverul său era o jachetă subțire.
Chiar nu era o jachetă, ci o geacă. Chiar și iarna. Și totuși, probabil că trebuia să i-o dau jos. Alina a apăsat pe întrerupător. Da, i s-a părut corect. Străinul era foarte palid. Și încă ceva la fața lui. Ceva familiar. Deși nu putea spune pe loc unde s-a întâlnit cu acest om și cum îl cheamă. Părul cenușu. Dumnezeule! Străinul semăna cu cel pe care Alina l-a văzut atât de clar în școală. Dar nu putea fi, căci atunci în fața ei era doar o imagine, născută din imaginația ei. Străinul a deschis din nou ochii. Nu a încercat să se miște, dar Alina i s-a părut că privirea bărbatului a devenit puțin mai vie. Nu mai privea în gol, privirea s-a concentrat evident asupra ei. Cum te simți? Mă duc după asistentă, nu-i așa? Bărbatul a dat din cap. Și a spus în continuare încet, dar fără a mai separa cuvintele cu pauze. Nu trebuie. După ce fac, nu trebuie. E inutil. Bine, dacă mi-au mai rămas câteva zile. Alina a dat din cap. Nu înțeleg nimic, absolut nimic. Ești bolnav. Pleacă, a spus bărbatul. Ochii Alinei s-au lățit când a înțeles ce a vrut să spună străinul prin acest cuvânt. Citind nota de la soție, Nikita a stat o vreme, strângând și mototolind în degete o foaie de hârtie. Toate acestea erau extrem de frustrante și foarte necorespunzătoare. Dar Nikita avea o trăsătură foarte fericită pentru el. Orice noutăți ar fi căzut peste el, din firea lui nu putea să le ia prea în serios. Se îngrijora cel mai mult câteva minute, iar apoi, ca un câine care a fost stropit cu apă, se scutura și o lua de la capăt. Nota Alinei însemna pentru el că va trebui să rezolve cumva această problemă, să o convingă pe soție să se împace cu ceea ce s-a întâmplat și să continue să trăiască. Sau, în cel mai rău caz, va trebui să divorțeze. Acolo, să vedem. Dar un lucru era cert. Alina nu se va întoarce în zilele următoare. Așa că se putea suna pe Sonia și să rearanjeze totul. Până acum se înțeleseseră. Fiecare își petrece anul nou cu familia sa. Nikita cu Alina, iar Sonia cu fiul ei de 4 ani. Dar acum băiatul poate fi lăsat bunicii și să sărbătorească împreună. Oh, Sonia! Nikita totuși a simțit o oarecare intare, dar nu putea să o invite pe prietena sa aici, în apartamentul soției. Alina se va întoarce mai devreme sau mai târziu, iar vecinii îi vor povesti în toate detaliile, cum că bărbatul tău se distrează fără tine. Atunci nu va mai fi cale de întoarcere. Dar Nikita nu avea nicio îndoială. Sonia se va bucura de vestea că pentru prima dată vor ridica paharele împreună la miezul nopții. A sunat imediat prietenei, dar cuvintele ei au fost o surpriză completă pentru el. Perfect. Nu am obiecții în legătură cu sărbătoarea. Dar ești acasă acum? Vreau să vin să văd cum trăiți. Știu adresa. De ce te temi? De vecini. Cine știe cine ar putea veni la tine în timpul zilei cu vreo treabă. Și sărbători nu sunt încă, e zi lucrătoare. Oamenii sunt la muncă. Nikita nu avea altceva de făcut decât să se împace. Și după o jumătate de oră, Sonia a sunat la ușă. A lăsat pe brațele lui Nikita o haină de blană, iar cizmele nu le-a dat jos și a început să inspecteze apartamentul cu o privire pe care Nikita nu o putea înțelege. I se părea că Sonia era o cumpărătoare care inspecta locuința oferită. Vrei ceai? A mers după ea, fără a lăsa haina din mână. A dat din cap, iar abia atunci Nikita a agățat haina pe cuier și s-a dus în bucătărie să pună apa la fiert. Câteva minute mai târziu, Sonia s-a alăturat lui. S-a așezat la masă și a privit cum el pregătește ceaiul. Ceștile din casă erau diferite. Nikita a ales pentru prietena sa cea mai frumoasă, care putea fi confundată cu una din cristal. Era cea mai iubită ceașcă a Alinei. Știi ce mi-a venit în minte? A întrebat Sonia, scoțând plicul din ceașcă și amestecând ceaiul. Dacă tu și Alina veți divorța, să o schimbi. Unde și cu cine? Nikita nu a înțeles. Sonia a ridicat din umeri și a explicat. Cu mine. Lui Nikita îi era greu să se adapteze. Probabil că aceasta era ultima idee care i-ar fi venit în minte, dar a încercat să înțeleagă. La ce spune prietena? Cu un supliment, nu-i așa? Sonia avea un apartament cu 2 camere în Hrușciovca, în zona în care centrul se transforma în periferie. Acum, iritarea de pe fața ei a devenit mai evidentă. Cu ce supliment? Eu am acolo o renovare bună, iar ea are aici niște clădiri de la bunicul. Cine trebuie să plătească pe cine? Îmi e teamă că Alina nu va fi de acord, a spus cu prudență Nikita. Chiar dacă ne despărțim, tot nu. Este apartamentul ei. I-a fost dăruit de mătușa ei. Și de ce are nevoie de 3 camere?
Ea este singură. Va fi singură. Nici măcar un câine nu are. Și nu știe să aibă grijă de locuință. Aici sunt multe de făcut. Și câți bani vor mai fi cheltuiți? Acolo va primi imediat un apartament în stare bună, intră și locuiește. Unul îi va fi suficient. Iar eu am un băiat care crește. Ne va fi strâmt acolo în curând. Mai ales dacă noi doi. Sonia, ea nu va fi de acord. Ce? E atât de rău cu tine. Ei bine, se pare că eu sunt vinovat în fața ei, iar tu nu îi datorezi nimic. Cum ar fi? Este copilul tău, nu al ei. Asta înseamnă că trebuie să găsim o soluție. Poate că rudele ei o vor presa. Putem vorbi cu ei, promite-le o sumă pentru rezultat. Probabil că nu o iubesc prea mult. Ea le-a luat apartamentul. Ei bine, în cel mai rău caz, putem angaja niște băieți de la ușă. Sonia, dacă nu înveți să obții ceea ce ai nevoie, știi cine vei fi în viață. Și cine? Un ratat. Asta nu o face bine nici pe femeie. Iar pentru un bărbat nu există nimic mai rău, a spus Sonia, ridicându-se. Și-ți mulțumesc pentru ceai. Alina s-a liniștit, văzând că prognoza pentru bolnav pare să nu se împlinească. German, așa și-a spus numele, începea să-și revină treptat. Cu câteva zile în urmă, se gândea să plece în lumea cealaltă, iar ea aproape că i-a crezut. Mai ales că era vorba despre niște stăpânii misterioși care îi vor lua sufletul fără milă. Dar acum el zăcea la ea în casă de 2 zile și se simțea vizibil mai bine. Adevărat, adormea la fiecare 2-3 ore, iar atunci Alina mergea pe vârfuri ca să nu-l deranjeze. Dar în restul timpului putea vorbi cu el. Ochii lui deveniseră limpezi, iar la întrebări răspundea destul de cherent. Alina a mers din nou la magazin și a cumpărat o pasăre pentru a face supă pentru bolnav. A luat brânză de vaci și chefir. Din câte se pare, nimănui nu-i făcea rău. Printre altele, a cumpărat o sticlă de șampanie. Voia să sărbătorească cumva anul nou. Alina a observat că Nikita a ascultat-o atât de exact, atât de literal. Totuși, adevărata atitudine a unei persoane față de tine nu se manifestă în ceea ce spune, ci în ceea ce face, în ce este dispus să facă pentru tine. Nikita nu doar că nu a venit după ea, dar nici măcar nu a sunat. Aceasta este o tactică fatală. A lăsat totul să decurgă de la sine, așteptând ca cel pe care l-ai supărat să devină și mai supărat. Da, asta poate funcționa, și nu odată, dar alienarea va crește, și va crește până când cele 2 persoane se vor despărți complet, iar fiecare va începe să trăiască viața sa. Alina a primit doar un telefon de la mama ei. Era îngrijorată de ceea ce a găsit fiica ei în casa abandonată. Cum s-a descurcat acolo și dacă chiar intenționează să sărbătorească sărbătoarea în sat. Deși Alina nu a spus nimic, mama a înțeles fără cuvinte. S-a certat cu soțul. Din fericire, mama nu a insistat să-i povestească în detaliu cum anume s-a certat cu Nikita, din ce motiv și ce intenționează să facă acum. În schimb, a întrebat, de ce nu vrei să vii la noi? Până la urmă, este casa ta. Și anul nou este o sărbătoare de familie. Ei bine, cum vei fi acolo singură? Despre German, despre faptul că nu vrea să-l lase, Alina cu atât mai puțin nu i-a spus. În schimb, a început să-și amintească lucruri care ar putea să o liniștească pe mama. În casă era destul de bine. A făcut curățenie, electricianul a reparat lumina, a încălzit soba, a adus apă. Datorită radiatorului din dormitor, era aproape cald. Magazinul funcționa în continuare, așa că nu vei rămâne flămând acolo. Ei bine, poate că atunci vei merge măcar la mătușa Katia? A sugerat mama, amintindu-și de cineva din vechile cunoștințe de la țară. Are o casă mare, bună, îți va găsi un loc. Alina a înțeles că trebuie să aleagă cuvintele puțin mai ferme, altfel mama va insista pe punctul ei. Uneori, unei persoane îi place să fie singură, a spus ea. Dar mama nu a fost impresionată de asta. De parcă nu ai stat singură noaptea în școala ta. Bine, dacă ai aranjat totul acolo, odihnește-te, dormi. Dar noaptea tot te voi suna, te voi felicita. Dar noaptea tot te voi suna, te voi felicita. Dacă Nikita ar fi arătat o astfel de insistență, Alina nu s-ar fi simțit atât de tristă. A fiert supă de pui cu tăiței, a turnat într-un bol, aproape până la margini, și cu grijă, ca să nu verse, a dus-o bolnavului. Te ocut cu dansul? A întrebat el brusc în momentul în care ea se apropia de el. Alina a sărit și supa fierbinte s-a vărsat pe podea. De ce ai spus asta? Au trecut la tu într-un mod oarecum imperceptibil, fără niciun fel de jenă. Postura, ai o spate foarte dreaptă. Și modul în care mergi,
împrăștiind șosetele, și modul în care, chiar și stând, îți pui picioarele în poziție fără să-ți dai seama. Dar tu te ocupi și tu de asta? O flacără s-a aprins în ochii Alinei. German a zâmbit. Era și el, într-o oarecare măsură, implicat. Dar iată, a început din nou. Alina a pus bolul pe noptieră de lângă pat și a dat bolnavului o lingură. Ziua de iarnă este scurtă. Iată că și ultima zi a anului vechi a trecut neobservată. Nu s-au putut întoarce, căci deja se întuneca. Alina a aprins soba. Știa că, atunci când casa se va încălzi, sufletul ei va deveni mai vesel. Chiar dacă camera mică în care zăcea German era modestă, patul era acoperit cu o pătură groasă din lână, iar de la tavan atârna o lampă sau o bec fără abajur. Dar vântul șuiera harnic, aducând aer cald. Soba era deja fierbinte. Într-o cană mare era preparat ceaiul aromat, iar în cămară aștepta sticla de șampanie. Alina a tras un scaun vechi lângă patul lui German. El s-a așezat în el cu picioarele. Poți să-mi povestești cine sunt acești oameni, din cauza cărora crezi că ești sigur? Nu știu ce cuvinte să aleg pentru asta. Oricum nu mă vei crede. Și ei, acești oameni, pot veni aici după tine? German părea că ascultă, iar Alina a făcut la fel. Dar el asculta pe sine, o senzație interioară. Probabil că nu. Și nu au nevoie de asta. Ei oricum. Ce? Ei sunt stăpânii tăi, nu-i așa? Ei cred că, în oarecare măsură, sunt stăpânii tuturor. După câteva minute, Alina a înțeles că oaspetele ei nu va mai spune nimic. Ei bine, atunci, știi ce, spune-mi o poveste. Dacă crezi că în realitate nu te voi crede, nu te voi înțelege, atunci lasă să fie o poveste. Căci acolo se poate întâmpla orice. Bine, doar toarnă-mi încă puțin ceai, te rog. Ceaiul fierbinte, tare și dulce i-a dat putere, făcându-i obrazii să devină roșii. Probabil ai auzit că există astfel de oameni. Ei sunt numiți vampiri energetici. Am auzit. Și chiar am interacționat. La noi, avem un adjunct care este așa. Vorbești cu ea și parcă îți bea toată sângele. Chiar începe să te doară capul. A dat din cap Alina. German a zâmbit slab și a dat din cap. Ei bine, asta este la cel mai primitiv nivel. La nivelul cotidian. Din fericire, nu știi că există și altele. Au ceva de genul unui ordin secret. Și se hrănesc, adică beau. Ochii Alinei s-au lărgit. German a clătinat din cap. Nu este ceea ce îți imaginezi. Au nevoie de puțin sânge. O înghițitură, câteva picături. Și asta nu va dăuna nici măcar unui copil. Poți să nu observi asta. Ei sunt ca niște căpușe, mușcăturile cărora nu le poți vedea până nu vezi cu ochii tăi cum căpușa s-a prins de tine. Spui poveste? Ei bine, consideră că printre oamenii obișnuiți există și astfel de oameni care, împreună cu câteva picături de sânge, îți beau puterile, norocul, dorința de a trăi. Apoi poți merge în toate cele 4 colțuri. Nimeni nu te va ține. Dar doar după asta, oamenii nu rămân mult timp pe lume. Pleacă într-un fel sau altul. Și ce? Atunci nici medicii nu le pot ajuta. Dacă o persoană nu are putere sau dorință de a trăi, aici cele mai moderne medicamente sunt inutile. Am cunoscut astfel de oameni. Medicii erau apoi surprinși. Se părea că omul a ajuns în spital cu o prostie. Da. Bine, să zicem că nu cu o prostie, ci cu prima etapă a unei boli grave, când prognoza este cea mai favorabilă. Și ce? Omul pur și simplu se stinge în fața ochilor în câteva zile. German și Alina parcă s-au înțeles între ei. El povestește o poveste, poate înfricoșătoare, dar totuși o poveste. Ea ascultă. Dar brusc i-a fost frig, deși în cameră era cald. Alina și-a tras puloverul pe ea. Și datorită faptului că acești vampiri iau de la alții, a continuat German. Ei nu sunt, nu că ar fi complet nemuritori, dar dacă ceilalți oameni trăiesc în medie nu atât de mult, aceștia pot rămâne pe această lume până la 100 de ani, sau chiar mai mult, și vor arăta sănătoși, puternici, iar ochii lor vor străluși de vitalitate și de foame. Acum German vorbea chiar cu plăcere, de parcă dorea să-i transmită tot ceea ce a aflat. Pentru el, aceste cunoștințe nu mai aveau importanță, dar ar putea să o avertizeze, să o protejeze de nenorocire. Și că acești oameni, și pe tine. German a ridicat din umeri. Pot spune că m-am prins singur. O persoană apropiată mie, fratele meu, a plecat din cauza lor. La început nu am putut să cred. Am privit totul ca pe o poveste de groază pentru copii. Apoi am început să citesc, să observ, să analizez, să aflu tot mai multe.
Apoi totul s-a rupt și pentru mine. Alina a aruncat o privire la ecranul telefonului mobil. Mai erau 30 de minute până la miezul nopții. Și ce? Nu se poate face nimic. Nu există nicio salvare. Dar ce ieșire se poate găsi aici? Vocea lui suna din nou obosit. Poate doar să devii ca ei. Să iei puterea de viață de la altcineva. Să distrugi o persoană. Nu, pe mine această, scuză-mă, lanț alimentar se va opri. Așa se întâmplă cel mai adesea. Pur și simplu știu ce aș putea face teoretic, iar alte victime nu știu, și pleacă. Dintr-un motiv sau altul, Alina nu s-a speriat după această mărturisire. Deși german, iată-le, zăcea la câțiva pași de ea. Și teoretic ar fi putut să o apuce de mână. Și s-a ridicat și s-a dus la fereastră. A început să ningă, a spus ea, privind cum zboară fulgii mari. Așteaptă, vin imediat. A plecat în cămară și s-a întors cu o sticlă de șampanie. Dacă poți să o deschizi, eu voi aduce căni și vom lucra cu ele ca cu paharele. Și știi de ce te-am găsit atunci pe drum? De ce? Am crezut că doar treceai pe lângă. Ce să zicem? Și ea avea ce să-i povestească. Astăzi, când a cumpărat șampanie, Alina nu s-a întors imediat acasă. A mers până la marginea satului, până la locul unde se termina drumul curățat. Mai departe nu se va putea trece până la primăvară, până la apogeul ei, când nu doar zăpada se va toți, ci și pământul se va usca. Atunci se va forma o potecă care duce la mlaștini. Zăpada era pristine, neatinsă, dar Alina avea impresia că distinge urmele unor copite mici. Cine ești? Unde ești? Întreba ea, neputând pleca, totul stătea și stătea. Sonia a cedat și a fost de acord ca anul nou să fie sărbătorit la ea. Dacă aș fi știut mai devreme că doamna ta este atât de sensibilă, încât se va aduna și va pleca, ar fi trebuit să rezerv un loc la un restaurant. Dar acum e prea târziu, a spus ea cu evidentă nemulțumire. Am sunat deja la Dragonul Roșu. Chiar și acolo nu acceptă comenzi pentru sushi. Totul este ocupat. Va trebui să ne mulțumim cu rezervele mele. Ei bine, slavă Domnului, acum nu este vremea penuriei. Merită să te uiți în orice magazin mare, spui ce vrei, eu totul voi aduce. Nikita nici el nu putea înțelege de ce se simțea vinovat. Ei bine, față de Alina este clar, dar față de Sonia pentru ce? Apropo, ai cumpărat mopa? A amintit Sonia. Ce? Am uitat tot. Ei bine, pe aceea, cu care a început toată această poveste. Ca un semn de împăcare, Sonia i-a mângâiat lui Nikita părul. Bine, înseamnă că așa, vom merge împreună la magazin. Iar Vitia? Îl lăsăm să stea în fața televizorului. Micuțul Vitia creștea spre bucuria disciplinată. Nu părea că a fost crescut în familie, ci în armată. Era suficient ca Sonia să spună, uită-te la desene animate pentru acum, iar băiatul a dat din cap și s-a așezat în fața televizorului. Copiii nu ar trebui să împiedice adulții să-și trăiască viața, îi spunea Sonia. Și fiul ei nu că a uitat să fie capricios. Nici nu a avut timp să dezvolte o astfel de obișnuință. Sonia și Nikita au umblat prin magazine timp de aproximativ 2 ore, iar chiar și bărbatul a început să devină nervos. Hai să ne încheiem. Nu este bine să-l lăsăm pe băiat singur atât de mult. Dar Sonia doar a scos un sunet. Pentru ea, aceasta era o altă confirmare că caracterul lui Nikita era prea moale. Ea însă și se mândrea în secret că știe întotdeauna să-și impună punctul de vedere. Bine totuși, a decis să-i facă o favoare. Acum voi alege un tort și gata, iar tu mergi să iei limonadă. Nikita s-a dus în acel colț al magazinului unde erau rafturile cu băuturi. Dar când s-a întors după 2 minute, purtând 2 sticle de cola și Fanta, Sonia nu alesese nimic. Stătea la vitrina cu torturi, dar ochii ei erau simultan nefericiți și furioși. Îți poți imagina? Nu, poți să-ți închipui? Numai ce m-am apropiat, văd, acolo o femeie spală podeaua. M-a atins cu mânerul mopului. O mop veche, din lemn. Și din ea ieșea un cui. Și această femeie m-a zgâriat. S-a scuzat. M-a prins de încheietură ca să vadă dacă zgârietură este adâncă. Și deodată s-a aplecat și a lins o picătură de sânge. În ajunul anului nou, Nikita iubea mai mult decât sărbătoarea în sine. Și cu atât mai mult decât zilele următoare cu lenevirea și mesele grele. Așteptarea veselă a festivității. Sclipirea ghilandelor și luminițelor aprinse în magazine. Cumpărăturile spontane, când lași totul deoparte, spunând că ești nebun, că trăiești o singură dată. Frigiderul se umple treptat, iar toate rezervele, pentru ziua de sărbătoare.
Transformarea orașului care, ca prin minune, crește peste noapte în piață cu tobogane și sculpturi de gheață. Casa, umplută cu miros de brad. El și Alina puneau în fiecare an un brad adevărat, iar jucăriile erau de familie, rămase de la mătușa Natalia. Și întrebarea complet magică. Cu cine vei sărbători? De parcă anul nou era o linie, o poartă sub un curcubeu, un pasaj îngust între stânci, prin care trece nava ta a mașinii timpului. Și în acel moment, mai bine să nu fii singur. Trebuie să simți respirația cuiva aproape, să strângi mâna cuiva. Deși Nikita ceda la impulsuri ușoare. Sonia era unul dintre aceste impulsuri. Dar totuși s-a obișnuit cu anumite tradiții, iar fără ele sărbătoarea nu era o sărbătoare pentru el. S-a obișnuit cu fulgi de zăpadă pe care Alina îi tăia cu măiestrie și apoi îi lipsea pe feronerie. De asemenea, soția pregătea un eggnog parfumat și îl turna în pahare. La mirosul de friptură care venea din bucătărie. La muzica care în ultima zi a anului răsuna întotdeauna în casa lor. Ușoară, ca sunetul clopoțeilor de gheață. Se obișnuise cu masa pregătită pentru doi, cu felurile de mâncare care erau pregătite doar pentru această sărbătoare și nu erau servite din nou pe parcursul anului. La Sonia, însă, totul era diferit. Un brad mic, special, trebuie să-i acorzi atenție, altfel nu-l observi, pe noptieră, televizorul în fundal de dimineața până seara. Mai mult pentru a-l distrage pe Vitia. Și da, comandat la restaurant. La rezervele Soniei se adăuga doar vinul scump. Și obiceiul de a rămâne trează până dimineața, uitându-se la filme unul după altul, turnându-și din nou un pahar. A doua zi, Sonia de obicei dormea pentru tot anul, iar Vitia își lua singur mâncare din frigider și o încălzea în cuptorul cu microunde. Iar de data aceasta, Sonia nu se gândea deloc la sărbătoare. S-a aprins de o idee pe care voia cu orice preț să o realizeze. Sonia știa că Nikita nu o va ajuta în această chestiune. Era prea moale, maleabil, iar tot ce era esențial trebuia să decidă fără el. Această tactică Sonia o exersase cu fostul ei soț. La un moment dat, trebuia să cedezi, să îndulcești, să faci pe plac, pentru ca bărbatul să se relaxeze, iar apoi să-i iei, uite, din mâini. Așa că acum Sonia a observat că lui Nikita îi lipsește ceva și imediat a preluat rolul de gazdă ideală. Se agita. Pregătind masa, le-a dat bărbaților ei cadouri și, în general, făcea tot ce putea pentru ca Nikita să se topească. Dar când el turna șampania în pahare, a trebuit să-și coboare ochii. Își amintea de vechiul desen animat de primăvară micuțul Rocky, în ochii căruia strălucea cuvântul brânză. Așa că și la ea, cu lumini neon, strălucea visul unui apartament în centru. Sonia și-a lăsat genele tremurânde. Dar când Sonia bea șampanie, o cuprinse deodată o tristețe atât de supraomenească, încât dacă s-ar fi aflat în acel moment pe marginea unei clădiri, ar fi sărit în jos fără să se gândească. Nu era cazul în care să poți să te aduni și să suporți durerea. Sonia a pus involuntar mâna pe inimă. I s-a părut că cineva îi ia sufletul, viața însăși. Din fericire, aceasta a durat câteva secunde. Apoi a lăsat-o. În prima zi în care Nikita a plecat cu aparatul foto la filmări de iarnă, Sonia a sunat fratele mai mare al Alinei și a stabilit o întâlnire cu el. Ea deja făcuse o cercetare și aflase că tânărul are aproape 30 de ani, câștigă puțin și împreună cu prietena lui închiriază un apartament. Asta înseamnă că era o șansă să accepte oferta ei de afaceri. La telefon, Sonia nu s-a extins asupra planurilor ei, a menționat doar că este vorba despre câștiguri. Și-a rugat pe Constantin să vină la un restaurant, cel de lângă casa lui. Ea însă și a ajuns acolo prima. Când Constantin a apărut pe ușă și a început să se uite în sală, ea a făcut un gest de invitație. O chelneriță le-a adus imediat cafea, câte un păhărel de coniac și înghețată. Sonia a trecut la subiect. Nu considera corect testamentul rudei, conform căruia apartamentul a fost lăsat surorii lui Constantin. Ești avocat? S-a pierdut Constantin. Vrei să contestezi testamentul? Dar, probabil, este deja prea târziu, iar mama, ea este împotriva, să ne ocupăm cu asta. Sonia a simțit că sămânța a căzut pe un teren fertil. Tânărul nu a întrerupt-o imediat, înseamnă că este pregătit să asculte mai departe. Sonia a propus o variantă. Fratele poate în vreun fel să o preseze pe soră, să o convingă să schimbe apartament cu ea și Sonia. În acest caz, el va primi o sumă bună pentru mediere. Constantin s-a gândit. Sonia a văzut că tânărul era pe cale să cedeze la rugămințile ei. De ce îi trebuie o asemenea lux surorii fără copii? Dacă Alina se va muta în Hrușciovca, nedreptatea nu va fi atât de stridentă. Constantin va avea nevoie de bani, cu siguranță.
Sonia l-a convins, atinându-i mâna lui Constantin. Ochii ei străluceau, de parcă l-ar fi hipnotizat pe interlocutor. Vorbește cu Alina. Spune-i că, în caz contrar, vei contesta testamentul în instanță. Vei rupe relațiile cu ea, nu o vei considera sora ta. Mama se va supăra din cauza unei astfel de certuri în familie. Dar nu apăsa imediat, ci ușor. Aproape o conduci pe Alina la ceea ce trebuie să facă. Dacă nu vrea să schimbe, să pună apartamentul la vânzare mai ieftin. Iar eu pe al meu mai scump. Apoi voi cumpăra metri de el. Și tot vei obține banii tăi, căci această afacere va fi realizată datorită ție. Gândește-te! Și nu trebuie să-ți pară rău de Alina. Sora nu ar fi trebuit să se comporte așa cum a făcut. Alina și-a însușit ceea ce aparținea de drept tuturor nepoților. Căci mătușa voastră nu a avut alți moștenitori. Și mamei nu trebuie să-i spui nimic pentru moment. Nu este nevoie să o supări. Când Constantin a plecat, Sonia a rămas la masă. A comandat o altă ceașcă de cafea, s-a felicitat pentru că a făcut primul pas. Planul ei trebuia să se realizeze. Deodată, mâna ei s-a oprit. Apoi Sonia a pus cu un gest neregulat și convulsiv ceașca pe masă. Așa că cafeaua s-a vărsat pe fața de masă. Femeia s-a apucat de cap. Nu ar fi putut explica ce se întâmplă cu ea. Era absurd, dar Sonia se simțea ca o bătrână care mai avea de trăit foarte puțin. Sunt bolnavă, a gândit Sonia. Doamne, nu mi s-a întâmplat nimic asemănător înainte. Ce s-a întâmplat? Ce s-a întâmplat? I-au venit lacrimile în ochi, iar corpul știa deja fără greș că acel doctor nu o va ajuta, medicina nu va face față. Poate că acea femeie m-a infectat cu ceva, dar nu se poate așa ceva. Sau poate că am trecut pe lângă ea înainte și undeva i-am trecut calea. Nu mă amintesc așa ceva. Sau poate că Alina a trimis-o. Sonia s-a speriat brusc. Ea însă și credea în tot felul de prostii. În priviri, blesteme, vrăsi. Poate că Alina, aflând că Sonia a devenit o rivală fericită, a decis să o distrugă cu ajutorul unei bătrâne. Trebuie neapărat să mă întâlnesc cu acea femeie oribilă care m-a prins de mână. Și apartamentul, și toate celelalte dorințe au trecut brusc pe planul secund. Sonia și-a amintit ziua în care și-a înmormântat tatăl. Una dintre bătrâne s-a apropiat de sicriu, a pus tatălui în buzunarul sacoului o perie din plastic, ca să aibă cu ce să se pieptene. A explicat ea. Așa. Îți faci planuri, te străduiești mereu să obții mai mult, să stăpânești și asta și asta. Dar, în final, rămâi cu o perie ieftină, pe care cineva din milă ți-o va pune în buzunar. Și nici măcar nu este nevoie de ea acolo. Nu i-a venit nici măcar o clipă în minte Soniei că a gândit o faptă rea și că soarta îi va trimite un bumerang. Bumerangul zboară doar către cei care sunt chinuiți de conștiință, care își dau seama că au meritat răspunsul. Așa că acești conștiinței sunt cei care sunt urmăriți de răzbunare. În gândurile Soniei, conștiința și justiția erau străine. Pur și simplu, în acel moment, simțea că viața ei este în pericol și voia să se salveze cu orice preț. Absolut orice. Fata albă a venit din nou la sfârșitul nopții de anul nou, nu a mai privit pe fereastră și nu a mai chemat pe nimeni. Ningeau, iar fata albă se plimba prin grădină și în anumite momente părea că este ea însăși țesută din fulgi de zăpadă. O vezi? A întrebat Alina pe german. Acesta s-a ridicat în pat, s-a aplecat spre fereastră și a tăcut o vreme. Așa se întâmplă când vedem o minune și nu găsim cuvinte. Alina știa că în sat trăiește încă un bătrân care a fost profesor la școală. Magdan Tihonovici era pasionat de istoria locală, iar copiii învățau de la el mult mai mult decât era prevăzut în lecții. Le povestea cum în acele locuri s-au luptat trupele lui Pugaev, cum 10 de ani mai târziu au venit aici primii coloniști, cum au construit primele case. Și pe 1 ianuarie, în acea zi când toată lumea stă încă acasă, Alina a decis să meargă la istoricul local. Poate că el știe ceva mai mult și va povesti de unde a apărut legenda veche despre cerbul alb. Bogdan Tihonovici era acasă. Încă pe prag, Alina i-a explicat de ce a venit. Iar bătrânul cercetător local s-a agitat. De mult timp nu mai era nevoie de ceea ce el adunase cu migală toată viața lui, despre ce era gata să împărtășească atât de generos. Cândva, el sperase că în sat va fi un muzeu, că va transmite acolo toate descoperirile sale și, poate, va începe să lucreze ca ghid. Oaspeții satului vor examina cioburile antice și vârfurile săgeților, frumoasele agate de pe Volga, fotografiile vechi, războițele și multe altele. Dar visul nu avea să se împlinească, iar Bogdan Tihonovici își trăia viața în singurătate. În prima dimineață a anului nou, calea către casa lui nu era bătătorită. El a invitat-o pe Alina să intre, a așezat-o în cameră,
iar el a mers după album. În acel moment, ea examina fotografiile de pe pereți și se gândea cât de ușor viața poate lua toți oamenii dragi. Bătrânul s-a întors, purtând un album acoperit cu catifea maro. Draga mea, tu locuiești exact pe acel loc unde stătea înainte casa ei, a spus el, deschizând pagina necesară. Casa ei? Uită-te! Bătrânul a deschis pagina dorită, iar Alina a văzut un desen realizat de cineva dintre artiștii locali. O casă cu pridâvor și lângă ea o femeie tânără în haine ciudate. Fie că era o rochie, fie doar o cămașă lungă. În vremea mea, am întrebat bătrânii, am studiat înregistrările din cărțile bisericești, iar acesta este desenul fostului meu elev, realizat după descrierile mele. Din păcate, nici măcar numele acestei femei nu a putut fi stabilit cu exactitate. Anna, sau Hanna, sau Ganna, ceva de genul acesta. Fostă iobăgie, la ea veneau cu adevărat ca la o vrăjitoare. Ea trata oamenii cu ierburi, vrăs, rugăciuni. Pentru acea vreme, nimic neobișnuit. Ei bine, probabil știți că aici, aproape de noi, se adunau și tâlharii. Și când au decis odată să jefuiască satul, Hana i-a atras după ea în mlaștină. Se spune că le-a promis comori, și ei au crezut-o. Căci erau cei care o considerau vrăjitoare, iar ei știu unde sunt ascunse comorile. Numai că nimeni nu s-a întors. Nici ea, nici cei care au mers după ea. Și după un timp, oamenii au văzut pentru prima dată cerbul alb. De atunci, s-a crezut că ea protejează aceste locuri de dușmani. Acum, când sunt la modă diferite filme de groază, când oamenii iubesc să-și testeze nervii, această legendă a fost răstălmăcită și s-a început să se spună că vrăjitoarea a fost arsă pe rug. Duhul ei neodihnit caută să facă rău altor oameni. Când m-au întrebat despre asta, eu am contrazis aceste speculații cât am putut. Așa că, dacă ai văzut-o, este un semn bun. Înseamnă că ea îți va proteja spiritul. Ce mult aș da să o văd pe ea însăși. Bătrânul stătea în fața Alinei, se uita la desen. Ochelarii lui erau vechi. O ramă era acoperită cu un fir de lână, lentilele erau tulburi. Dar în aceste lentile, ca într-o oglindă, Alina a văzut pentru o clipă reflecția unei ființe minunate. Și ea însă și-a simțit cu câteva zile în urmă că prezența cerbului alb era binecuvântată și nu aducea niciun fel de amenințare. Poate că sufletul femeii care a trăit cu mult timp în urmă o va ajuta să abată loviturile de la Herman. Sonia înțelegea că trebuie să o găsească pe acea mătușă și să o întrebe. Sonia nu mai fusese niciodată într-o situație în care viitorul ei depindea de o singură persoană. Dar acesta era exact acel caz. În magazin lucrau câteva femei de serviciu, în schimburi diferite. Dar, spre norocul ei, astăzi mătura podelele tocmai acea femeie de care avea nevoie. Sonia a văzut-o și a mers direct la ea. Acum o examina mai bine. Părul ei subțire, alb, ieșea de sub batic. Iar fața era destul de tânără. Și asta deja a alarmat-o pe Sonia. Varvara! A strigat cineva la femeia de serviciu. Sonia a așteptat până când Varvara s-a întors și a apucat-o strâns de cot, mirându-se de puterea pe care o căpătaseră degetele ei. Varvara s-a ridicat, dar Sonia a spus, uitându-se în altă parte. Hai, dragă, să mergem undeva într-un colț liniștit, trebuie să vorbim. Și a strâns și mai tare cotul ascuțit. Varvarei nu-i rămânea altceva de făcut decât să încuviințeze. Ea a dus-o pe Sonia într-o mică cameră întunecoasă. Cele două femei s-au uitat tăcute una la alta, iar apoi au început să vorbească aproape simultan. Ce mi-ai făcut? Uite, ești încă în viață. Se vede că te iubești foarte mult, că încă te ții. Vorbește cu bunătate. Simt că mi se întâmplă ceva. Spune-mi, îți voi da atâția bani cât nu ai câștigat în magazinul tău în 10 ani. Refuzi să angajezi oameni care te vor mutila, ca tu să vrei apoi să pleci în lumea cealaltă. Bătrâna a început să vorbească. La început, Sonia a arătat că glumește grosolan, încearcă să evite răspunsul, să înlocuiască adevărul cu o poveste înfricoșătoare pentru copii. Dar Varvarei nu era nevoie să se prefacă. Și Sonia, în cele din urmă, a crezut că acea mătușă cu părul alb a fost cea care i-a luat, i-a subt toate forțele vitale. Și lui Sonia nu-i mai rămăsese nimic. Doamne, să reziste o noapte și să supraviețuiască o zi. Cum se poate opri asta? A întrebat Sonia cu o voce moartă. Să întorci înapoi. Asta nu știu. Numai stăpânii știu. Eu ce sunt? Servitoare? Eu am nevoie de puțin. Vreau doar să trăiesc. Apoi voi lua sănătatea și forțele altora. Nu mă gândesc la veșnice. Înțelegi ce pot face cu tine? Pentru ceea ce ai făcut cu mine.
Varvara se uita la ea cu ochi liniștiți. Sonia și-a amintit. Odată, a adus de pe stradă o pisicuță sălbatică. Avea un singur interes în viață, mâncarea. După câteva zile, Sonia a prins-o pe când se băga într-un sac și mânca piept de pui. Sonia a apucat pisicuța și a strâns-o tare. Pisicuța nu știa ce va urma, dar ochii ei rămâneau la fel de liniștiți. Mă rog, sunt sătulă, și asta e tot ce contează. Așa arăta acum și Varvara. Și ea era sătulă. Viața Soniei îi va fi de ajuns pentru o vreme. Unde îi pot găsi? A întrebat Sonia, având în vedere stăpânii. Și mai ales, ce să le ofer, ca să vină în întâmpinarea mea? Se află în multe locuri. Nu știu toate locurile. Du-te la clubul de noapte. Varvara a numit un loc la modă. Acolo aproape cu siguranță îi vei întâlni. Și ce să le oferi? M-ai făcut să râd. Au tot ce au nevoie. Tot ce nu ai visat. Ai tu ceva ce se găsește în basme. Apă vie, viață veșnică. Aici s-ar putea chiar să te descurajezi. Dar prea multe erau în joc pentru Sonia acum. Trebuie să încerce să negocieze. Acolo va fi ce va fi. Varvara părea că o compătimește chiar. Poți să mai rezisti puțin, dacă cineva îți va împărtăși. Cu ce? A întrebat Sonia cu o frică involuntară. Fă așa cum am făcut eu cu tine. Și imaginează-ți acel moment, că tu, ca o burete, absoarbe tot ce este în om. Și datorită acestui lucru trăiești, atunci vei avea încă puțin timp. Nikita s-a întors de la filmări foarte mulțumit. Pădurea de iarnă era cu adevărat frumoasă. Fotografii ar fi trebuit să iasă minunate. În timp ce Sonia încălzea prânzul, el a sunat-o pe Alina. Trebuia totuși să afle când plănuiește să se întoarcă. Și să acționeze în consecință. Acum, într-o stare bună, era mult mai ușor să vorbească cu soția. Sonia a auzit vocea lui Nikita, și-a dat seama cu cine vorbește și s-a așezat pe pragul bucătăriei. Cu gesturi i-a arătat să pună conversația pe difuzor. Nikita nu voia să facă asta, dar s-a supus. Ce-ți pasă acum? Mă voi întârzi, voi lua zile de concediu, până la sfârșitul vacanței școlare. Sper că atunci când mă întorc, tu nu vei mai fi în apartamentul meu. Verifică, adună tot ce ai nevoie și la revedere, spunea Alina. Chiar așa de bine îți este în această casă veche de țară. Întoarce-te, nu te voi presa. Până la urmă, este apartamentul tău. Îmi este bine. Aici vine un animal fantastic, cerbul alb. Alina a subliniat ultimul cuvânt. Ai băut mult? Poate că acest animal este o halucinație. A sugerat cu prudență Nikita. Își dădea seama că soția, probabil, a consumat prea mult șampanie și acum nu înțelege ce spune. Nu, este un adevărat animal fantastic. Din legendă. A început să povestească. Nikita a ascultat cu răbdare, necrezând niciun cuvânt. Nu a observat cum, în spatele lui, Sonia și-a întins urechile. Constantin, se pare, a reflectat asupra ofertei Soniei, deoarece a sunat-o pe sora a doua zi. A uitat că trebuie să acționeze delicat, să nu preseze, să o conducă cu bâlă îndețe pe sora sa către un rezultat dorit. Fără să apuce să se salute, a început să-i verse Alinei un teanc de ofense, încât tânăra femeie a rămas cu gura căscată de uimire. Cât de mult s-a abținut fratele, ce rană a purtat în suflet. Probabil că crezi că tot ce ți s-a scris este corect? Spunea fratele. Dar tu ai locuit la mătușa Natalia ca o regină. Iar noi toți acești ani. Și grădina era pe noi, și zăpada am curățat-o, și am făcut reparații. Într-o casă privată, munca nu se termină. Dar totul a fost dat ție. Iar noi ceilalți ne zbatem fără un colț al nostru. Nu ne vom împărți casa, nu o vom da pe mama pe stradă. În final, eu acum îi dau jumătate din salariu pe chirie. Și nu știu ce voi face dacă, dintr-o dată, eu și Ninca vom avea un copil. Ce vrei? A întrebat Alina, obosită. Știa prea bine fratele. Când acesta intra în vrăjeală, putea vorbi ore întregi. Nu crezi că ai nevoie de ceva mai modest? Căci există o variantă. O femeie vrea să schimbe cu tine. Are un apartament cu o renovare bună. Te vei muta acolo, diferența va reveni nouă. Ție. Sau te vei împărți cu ceilalți. Bine, Costic, hai să vorbim mai târziu. Câteva zile oricum nu îți vor schimba soarta. Alina a apăsat pe butonul de închidere, a zâmbit din ultimele puteri și a ridicat ușor din umeri. Iată, ce rude am. Înainte de asta, ea îi turnase lui Herman ceai, dar amândoi au uitat și de ceai, și de gemul de căpșuni. Vorbeau despre dansuri.
Herman lucra ca coregraf la teatrul de operetă. Când Alina a aflat despre asta, tânărul s-a ridicat pentru ea la o înălțime inaccesibilă. Dar acum Herman vedea că Alina era sincer supărată. Îți este foarte drag acest apartament? A întrebat el. Înțelegi, pentru mine nu contează atât de mult metri, cât amintirea. Acolo se păstrează totul. Urmele mâinilor mătușii Natalia. Acolo mi-a trecut copilăria. Atunci luptă pentru ceea ce ți este drag, i-a sfătuit el. Luptă din toate puterile. Dar dacă nu reușești să te menții, pur și simplu lasă și uită. În viață, întotdeauna trebuie să acționezi astfel. Nu trebuie să faci o valoare supremă din ceva, pentru că soarta va încerca cu siguranță să ți-o ia. Și întotdeauna amintindu-ți că din această lume plecăm cu mâinile goale. Herman a spus asta de parcă deja stătea pe prag și se despărțea de ea. Oh, Alina i-au ieșit lacrimi în ochi. Nu știa cum va merge. Poate că pur și simplu nu se va trezi dimineața următoare. Și mai știa că, deși cu Nikita a trăit ani, a-l pierde pe el ar fi fost mai ușor decât pe acest om pe care îl cunoștea atât de puțin. Era un club de noapte mic, elegant și foarte scump, unde nu se aduna niciodată multă lume, deoarece nu era ușor să intri. Soniei a fost necesar să-i ofere paznicului, care stătea la ușă, câteva bancnote mari și, pe drum, să inventeze o poveste despre de ce trebuie neapărat să intre înăuntru. Sincer, nu a reușit să inventeze nimic convingător. Sonia încerca să înlocuiască golurile din poveste cu un zâmbet fermecător. Și, în cele din urmă, paznicul a deschis totuși ușa pentru ea. Evident, a considerat că o femeie fragilă nu va provoca clubului lor daune ireparabile. Observă, tu singură îi vei recunoaște, a spus Varvara. Și acum Sonia, stând în cel mai îndepărtat colț, încerca să înțeleagă. Nu era deloc o obișnuită a unor astfel de cluburi, dar îi se părea că aici nu se întâmplă nimic neobișnuit. Muzica era liniștită, un fascicul de lumină era concentrat pe o fată în costum de baie argintiu, care dansa la stâlp. Vizitatorii erau puțini, vreo 20. Iată, un chelner a adus un cocktail pe un tavă. Permiți? Sonia s-a speriat. La masa ei s-a apropiat un tânăr. Părul lung și ondulat, strâns într-un coadă, costum scump. Iar fața? O față memorabilă, lungă, ca a unui cal. Sonia i-a zâmbit, iar tânărul s-a aplecat, de parcă voia să-i sărute mâna. Numai că această mână, întinsă lui, a întors-o astfel încât lumina să cadă pe venele neprotejate. Și Sonia a decis să riște. Eu deja am fost băută de altcineva. Fie că a spus, fie că a băut. Totul putea fi considerat o glumă, dar a simțit cum degetele lui au tremurat. Da, am ceva interesant pentru tine. Nu vrei să participi la vânătoarea cerbului alb nemuritor? Sângele lui, spre deosebire de al meu, îți poate oferi veșnicia. Din nou ninge. Au trecut primele zile ale anului. Dar a avut loc o dezghețare. Și părea că acum nu este începutul lui ianuarie, ci deja a venit martie. Alina stătea în grădină și întindea mâna cerbului alb, cu palma în sus. Pe palmă se afla o bucată de zahăr. Alina înțelegea că animalul, cel mai probabil, va refuza deliciul, dar nu putea veni cu mâinile goale. Ia, apropie-te, nu te teme. Cerbul s-a apropiat și a mirosit cu atenție degetele Alinei. Tânăra a simțit atingerea nasului său umed. Vreau să te eliberez, să pleci pe pajiștile verzi, acolo unde trebuie să fii, i-a spus Alina în șoaptă. Nu a apucat să termine. Fiara sensibilă și-a ridicat capul, ascultând ceva, și s-a alarmat instantaneu. Ce s-a întâmplat? A întrebat Alina, de parcă animalul ar fi putut să-i răspundă. Cerbul alb a sărit deodată și cu un salt a depășit gardul vechi. Acum stătea pe drum, gata să fugă în orice moment. Dar deocamdată nu fugea, ci aștepta pe cineva. Abia acum Alina a auzit zgomotul motoarelor. Iar după un minut, la capătul străzii satului a apărut o mașină. Evident, nu era de aici. Două jeepuri negre mergeau unul după altul. La vederea lor, Alina a simțit un fior. Cerbul a făcut o mișcare aproape umană, indicându-i Alinei în direcția casei, adică, du-te acolo. Ea părea să aștepte până când oaspeții nedoriți ajung la o anumită limită. Aceștia sunt vânătorii. Ei bine. Ei nu pot să te căci. A întrebat Alina cu groază. Mașinile au trecut peste limita invizibilă, iar cerbul a început să fugă. Dar cerbul a arătat că se mișcă mai încet decât ar putea. Probabil, cerbul dorea ca urmăritorii să nu o piardă din vedere. Alina s-a grăbit în casă. I-a povestit lui Herman scena de care a fost martor.
El a ascultat, iar fața lui devenea sumbră. Dacă ar fi putut să se ridice, nu s-ar fi temut să iasă în față. Și să fie ce va fi. Aceștia sunt ei. A ghicit Alina. Ei sunt. Dar cerbul, ea nu este din această lume. Au gloanțe speciale, cele cu care o pot dobor. Dar de ce le-ar trebui? După ce vorbea sângele ei, speră să obțină nemurirea. Alina nu știa unde a fugit cerbul, dar bănuia, în mlaștină. Acolo era casa ei, acolo se putea ascunde de urmăritori. Mă voi duce acolo. Trebuie să o ajut. Acum, doar ea poate să o ajute. Și tu nu trebuie să mergi acolo, până nu se întorc. Altfel, nu te vei mai întoarce nici tu. Până la lăsarea întunericului, Alina a stat la fereastră. Nu se vedea pe nimeni. Jeepurile negre nu au trecut pe lângă ea în direcția opusă. Iar când s-a întunecat, pentru prima dată în câteva nopți, cerbul nu a intrat în grădina acoperită de zăpadă. Alina a dormit ușor, trezindu-se din când în când, ridicându-se din pat pentru a privi pe fereastră. Nimeni. Dimineața, tânăra femeie nu își găsea locul de îngrijorare. De îndată ce s-a făcut lumină, i-a spus lui Herman că va merge la magazin. Dar ea a ocolit micuța căsuță cu un semn. Aproape alergând, a ajuns la marginea satului. Iată și urmele de roți. Alina a mers pe ele, încercând să nu se împiedice, ca să nu cadă în zăpadă. A mers mult, până când câmpul s-a terminat și a început pădurea. La margine stăteau două mașini negre cu ușile deschise. Alina a înțeles că mai departe vânătorii nu au putut trece. Și oamenii au început să urmărească animalul pe jos. Alina a simțit o ușurare. Dacă ar fi terminat cu cerbul, s-ar fi întors și ar fi plecat. Și pe zăpadă ar fi rămas cu siguranță picături de sânge. Dar a supraviețuit cerbul? Sau s-a sacrificat? Poate un astfel de ființă să moară? Herman a spus ceva despre gloanțe speciale. Poate că sunt din argint? A merge prin pădure era deosebit de greu. Alina a simțit imediat cum cizmele ei s-au umplut de zăpadă. Încerca să calce pe urme, dar asta nu prea ajuta. Alina respira greu și se gândea cât timp îi vor mai ajunge forțele. Dacă va fi ceva, unde se va ascunde aici? Urmele bărbaților duceau într-o singură direcție. Nu erau urme de întoarcere. După vreo 20 de minute, Alina a ajuns la mlaștină și a înțeles că aici s-a terminat totul pentru ei. La margine, gheața era încă solidă, dar mai departe devenea din ce în ce mai subțire. Iată, o urmă a dispărut sub picioare. Crăpăturile s-au răspândit, dar vânătorii au mers mai departe. Poate că sperau că acolo nu este atât de adânc. S-au uitat de orice pericol. Prada era prea tentantă și au decis să riște. Iar cerbul alb i-a dus în inima mlaștinii. Alina și-a ridicat capul. Cerbul stătea la 100 de metri de ea, pe gheața subțire. Acolo nu era zăpadă, iar gheața părea argintie, ca apa. Cerbul nu se prăbușea, dimpotrivă, copitele ei abia atingeau gheața. Alina a simțit o ușurare. Sperase că animalul se va apropia de ea, căci deja se obișnuiseră unul cu altul. Dar câteva momente mai târziu, Alina a înțeles că cerbul o aștepta pentru a se despărți. Privirile lor s-au întâlnit și pentru o vreme nu s-au mai dezlipit una de cealaltă. Apoi cerbul s-a întors și a început să fugă încet spre adâncurile mlaștinii. Alina și-a șters ochii. Nu mai vedea animalul. O femeie în cămașă lungă albă se îndepărta. Iată, nici ea nu mai era deosebită, doar fulgii de zăpadă cădeau din cer. Nimeni nu i-a spus Alinei despre asta. Ea a înțeles singură. Sufletul s-a eliberat. Totul s-a terminat așa cum a început. Din nou mlaștina, din nou dușmanii care nu trebuie să se întoarcă. Cerbul a trăit aici pentru a-i aștepta. Acum pleca acolo unde o așteptau pajiștile verzi. Și veșnicia. Sonia a respirat adânc. Dintr-o dată, i-a fost mai ușor. S-a retras, iar apoi sentimentul apăsător de melancolie a dispărut. Iar dacă înainte știa că este sortită, acum Sonia părea că s-a întors la sine, la cea veche. Era tânără. În fața ei mai era o parte considerabilă din viață. Dar ceva s-a schimbat irevocabil în ea. Așa se întâmplă când o persoană trece printr-o boală gravă, iar vechile orientări nu vor mai fi importante pentru ea, iar noile valori vor veni în locul lor. Soniei acum îi era suficientă propria ei casă și nu dorea să mai obțină nimic, să smulgă de la soartă. Să se trezească dimineața, oare nu era de ajuns? Să creadă că după iarnă va veni primăvara și vara, oare nu era o nenorocire? Fiul aproape, oare mai era nevoie de ceva? Sonia ținea mâna lui Nikita, iar el o privea ciudat. Astăzi nu pare a fi Halloween,
a spus cu prudență. Sonia și-a coborât privirea. A văzut pe mâna bărbatului urme de dinți. Ai decis să te joci de-a vampirul? Ai avut o față care m-a făcut să mă simt puțin neliniștit. Îmi pare rău, îmi pare rău. Sonia a tăcut, iar apoi, dintr-o dată, a spus: vino la mine. Și văzând că Nikita ori nu înțelege, ori pur și simplu nu realizează ce a spus, Sonia a explicat: Alina nu te va ierta oricum, știu. E destul să mai tragi de timp. Te vei duce la ea, îți vei aduna lucrurile și... Totuși am 2 camere, ne vom descurca cumva. Totul s-a complicat prea mult. Nu se mai poate trăi așa, trebuie să punem totul la locul lui. Vrei să spui că Alina nu mă va ierta? Și tu vrei să fie iertată? Sonia a subliniat cuvântul vrei. Viața este atât de scurtă, iar tu vrei să te prefaci și să trăiești cu o femeie pe care nu o iubești? Lasă totul și nu te minți pe tine însuți. Nu merită. O vreme, Nikita a stat în gânduri, apoi s-a îmbrăcat și a plecat. Sonia știa că în curând se va întoarce la ea cu lucrurile. Puterile lui Herman s-au întors repede. A doua zi a putut să se ridice. Și în curând a devenit din nou așa cum era înainte. De parcă s-ar fi ridicat un vrăjitor. Alina a vrut să glumească, dar apoi și-a mușcat buza, gândindu-se că poate așa a fost. Mai bine explică-mi unde ai mers când te-am găsit. Atunci eram foarte confuz. Credeam că mă duc la părinți. Ei nu locuiesc în acest sat, dar aproape. Voiam să mă despărțesc. De ce am întors pe acea cale? Dumnezeu știe. Destin, a spus Alina. S-au înțeles că vor pleca de aici în oraș, în centrul regional, acolo unde locuia Herman. El spunea deja că vrea să o vadă pe Alina în teatrul său, că nu este locul ei să stea la poartă, să dea chei și să curețe coridoarele școlii de arte. Dar de ce? Îți amintești vechiul desen animat Spargătorul de nuci? A replicat ea. Totul începe cu faptul că sărmana eroină vine să curețe camera unde este bradul. Și eu pot spune la fel. Totul a început cu o mătură. Această ultimă zi au petrecut-o așa cum o petrec oamenii care vin iarna în sat pentru a se odihni. Herman a curățat cărările, iar apoi, împreună cu Alina, au făcut un om de zăpadă. Să stea la poartă și să-i aștepte, căci se vor întoarce cu siguranță. Au fript cârnați deasupra focului, punându-i pe bețe, și au băut ceai dulce fierbinte. În miez de noapte, Alina s-a apropiat de fereastră și a văzut că pe cer sunt atât de multe stele încât nu mai era întuneric. Cerul părea că se luminează cu lumini de diamant, strălucind din interior. Dar dimineața au venit nori. Iarna era în plină desfășurare. Vor mai fi și geruri, și viscole, dar toate acestea se vor termina cu siguranță. Când s-a urcat în mașină, Alina i s-a părut că a observat sub fereastră o urmă proaspătă. Așteaptă, i-a spus ea lui Herman. Dar când s-a apropiat, a văzut urma. De pasăre. Zăpada ușoară a căzut pe fața Alinei. Și-a ridicat capul. Pe copac, chiar deasupra ei, stătea o corbă și ciugulea o ramură de cenușă.